din un joc care îmi place foarte, foarte mult. E foarte fain jocul ăsta. Super joc. Sim card. La pauză? Hai să dăm pauză. De ce nu? Ok, am revenit acum și ce-i caracterul meu? Că ce drăguț. Nu am cele mai bune arme și mereu când încerc să repar, asta nu mereu, dar în fine. Eu am mers. Ok, asta e bine. Să jucăm, îmi place de obicei să joc cele pe echipe. Tot ce pe echipe îmi place mai mult. Ok, începe. Dacă jucați așa, să aveți mereu un sniper și una mai rapidă, mai automată. Să fii sigur, pentru că, na, fie cât mai bune. Dar nu neapărat, eu îi dai bani. Doar pentru un joc. Depinde, dacă e unul care se face extrem de mult, deci a zice, ok, dai. Deci încă. Deci încă. Cum o luat? Curge. Cum a reușit? Da. În fine. Ok. Ăla, că și-am ajuns aici. Nu știe nimeni. Ce-a dat? Nu vedem, așa trebuie să merg. Ce? Cum de? De ce nu-i văd? De ce nu-i văd? De ce? Deci că să mă bă fix azi, acum în clipa asta, să-l omorâm pe ăsta care m-a omorât. Cine pui mei că mai trage mine? Cum unde, frate, că era acolo? Mor. De ce când filmez mi se întâmplă asta? Bun, sunt cu un coechiper acum. Sigur. Da. Frate. Nașpa. Zică, și ieri merge așa de bine. Și mai câteva minute. Să vedem acum e, dacă o să folosim sniperul, adică dacă mă voi duce spre acolo sau să mă duc sus. Stai aici. Corect, măcar să duc aici. Trecem cu apateu. Păi, ok, o să jucăm cu apateu. De fapt, asta fi. Hai să jucăm și cu un pic de sniper. Bă, trecem cu A. Pateu. Bun. Ce se face? Ok. Sper până acum cine a omorât din echipa noastră? Oare, nimeni. Foarte. Frățică. Cineva aici? Cum să uită și lucru?
Ce, a murit? A murit? Stai. Și fix când aruncam. Frate, chiar trebuie să fiu mai nubă. Hai, bă, cu asta. Mai că mă enervez. Asta în sus. Decât să ne sinucidem. Să mai să apărăm de sus. Totuși nu e nimeni. Îmi zic că e cu o echipă, e vină cu curăr. Îți doi. Da, pe desigur că nu e nimeni la mine. La mine nu stă nimeni. Cu mine ăștia merg singur de capul lor, fac ce vor ei. Dacă chestia e să stai, dar dacă îți scriu un mesaj în chat, nu se uită nimeni la el. E chestia tristă. Și nu mă... Ok, o să mă duc cu cuțitașul. Nu știu așa de... Nu bă, dacă folosesc cuțitul, să mă vadă nimeni. Să mă vadă nimeni aici. Să ne... Hai să folosim pe asta. Sigur că... Chiar acum trebuie să fugim repede. Fuck. Și că m-am mișcat. Vina mea. A, să știu, mă duc după la sus. Da, pierdem, frățică. Mai filmăm încă câteva secunde și încă câteva minute și închidem. Trist. Dacă de la ăștia cât și să ne lasă pe noi să câștigăm. Și o ies doar doi. Ok? Hai da mă, că suntem mai mulți, hai da. Hai că mă rău imediat pe ăștia, mă, că... Dacă pierdem și acum înseamnă că suntem cei mai mari nubi din lume. Că nici măcar atâta nu putem face. Dacă nu pot face nici măcar atât. E bă așa. Bă! Nu trebuie să omor pe cine vreau eu. Desigur că ăștia se duc împreună. În față nu poate de la noi. No. Hai, da mă. Hai, poate. Cine-i spatele meu? Ce pui mei era în spatele meu? Ai văzut pe ăla? Uite-ți mă. AK-12, pă da. Picior. Și astea nu sunt armele lor, da, așa. Și na... Aici. Cineva? Bă! În întăririle. Sunt lângă tine, ok? Hai. Toți trei deodată. Hai.
Tot ăla care... Doamne. Tu câștigăm. Deci. Mi-am pierdut că nu m-am jucat de câteva luni. Nu. Deci știam, acum să mai nu, că n-am mai jucat de câteva luni. Serios, dacă peți în agilitate. Atunci când puteai să joci, și așa de bine, acum poți să nu joci deloc. Fii antenă, da. Ia piciorul. Ar trebui să închid acum. Nu-i corect. Frățică. Hai, da. Runda asta și după plecăm. Să ne lăsăm singurei. Deci unul e acolo și unul e și acolo. Unul e cu sniper și unul cu una mai automată. Acum e echipa. Suntem în egalitate. Ce eu sunt echipa altă? Bun, o să închidem episodul ăsta aici. În pe data viitoare.